Marcela și Dorin și-au pierdut băiatul în tragedia din colectiv, dar la numai un an aceasta a născut o fetiță. Se spune că Dumnezeu îți dă atât cât poți duce și atunci când îți ia ceva, îți dă înzecit înapoi. Așa s-a întâmplat și în familia lui Andrei Bucă, arhitectul de 29 de ani, pierdut în focul de la colectiv. O sarcină naturală după 50 de ani este aproape imposibilă. Doar 0,01% dintre sarcinile naturale pot apărea după vârsta de 47 de ani. După un an de la tragedia care le-a răpit singurul copil, lacrimile de durere ale părinților s-au transformat încet încet în lacrimi de fericire. Numai o minune a făcut ca viața celor doi părinți atât de greu încercați să capete din nou sens. Dorin și Marcela sunt convinși că ceea ce trăiesc acum nu este o întâmplare, ci un semn divin. Andrei a plecat pe 30 octombrie la ora 22:30, iar Andreea a venit pe lume pe 30 martie, tot în jurul acestei ore.